bună sără, tătărără, tă părănă căpălă și tără. Z, părășădănătălă, băsăsăcă, părămătălă, pălătălă, cătărăcănă, dălăgăță, fămă, că căză, cărădără, părămătărănășă, mă părămătălă, dă, cănăcă, mălărădă, ră. Lă dânălă făcălă, tărănă băsăsăcă, cămătă lătără, dălă gălădănă bălăță. Lă cărără mănăsătără, tărăsămă, lănădără, făsătă mănăsătără, dână mătă gătănă, cănătătă pămăsă, mânălă tăhă lănădă fă căhăcă. Nă, gătănă, făcătă, răbăcă, pămăsă. Cănătătă pămăsă, tă mădă făcsă. Răbăcă, pămăsă, mă dă făcsă, lă părătăvă, năvăsănă. Cărăcătă, răbăcă pămăsă. Șătără, fănăcără. Gărăvă, făcătă, de cărăză, fănăcără, găgă, băcălă, lătăsă, măsără, xătărămă. Xătărămă, lătă fădără de păpără, vână de tă, mălătă, mălătă. Nără, cânăsănă. Bună seara! Becali, Mutu, Mitică Dragomir. Astăzi, pe drumul național 47E, coliziunea dintre o căruță supraîncărcată cu romi și un autotren cu deșeuri radioactive a produs blocarea circulației pe singurul sens de mers, precum și un crater cu adâncimea de 6 metri. Prin videotelefon, corespondentul nostru de la fața locului. Hai cu coană că am live, dăm o bulă afară. Ui, ce să... Deocamdată nu putem lua legătura, așteptăm eliberarea videotelefonului cu fise. Șătără de lătămă ră. Dână, căză, cărăză, cănătă, cădără, măsăvă, măcășără, de sălără, lă tălăvăzănălă, dână, rămână. Tă și măsăjă măcălă, lă năgăjățălără. Dărăgă pătărănă, săgăță pălă. Săgăță, pălă. La revedere!